Bună tuturor, bine v-am regăsit pe canalul meu. Ce faceți? Cum sunteți? Eu am aici o comandă Oriflame din catalogul C14, catalogul actual. Vreau să vă arăt câteva produse și haideți să începem ce produse am avut eu pe comandă. În primul rând am avut un parfum, Glacier Air, este un parfum bărbătesc. A fost la ofertă super în acest catalog, la doar 50 de lei. Este un parfum cu 100 de mililitri, deci este o cantitate mare de parfum pe acești bănuți, pe comandă. Următorul produs, un piapton cu dinți rari, pe comandă. A fost la 7 lei, dacă nu mă înșel. Este un produs super ok. Îmi place că vin ambalate atât de frumos la Oriflame. Următorul produs din ofertele online este pe comandă această pudră cu SPF 15 pentru față de la Giordani Gold. A fost 32 de lei sau 33 de lei, nu mai știu exact cât a fost. Nuanța light. Arată foarte bine, nu pot să o desfac fiindcă este pe comandă. Următorul produs pe comandă este o mască de față de la Novage, un peeling, care vine ambalată într-o cutie foarte, foarte calitativă. Bineînțeles, și produsul este foarte calitativ, 100 de ml. A fost la un preț extraordinar pentru gama din care face parte Novage, a fost la doar 20 de lei pe comandă. Noi apoi am acest produs care este un scrub pentru față cu acid salicilic la 75 ml, 14 lei. Cam așa a fost prețul. Și tot din aceeași gamă, tot de la Pure Skin, o mască. Adică nu este mască, este loțiune pentru față. Mă scuzați, este pentru matifiere. Aceasta la 50 de mililitri. Ambele produse, 14 lei. Ce avem aici? Pe comandă am avut acest produs de la The One, este pentru sprâncene, ca un fel de mascara pentru sprâncene, nuanța brown. Iar mai apoi, pentru mine, am luat de la ofertele online, cu doar 17 lei, aceste măști. De fapt, nu sunt măști. Sunt creme, le-am confundat, sunt creme pentru față de la Optimals, pentru tenul sensibil, sunt creme hidratante, vin la 50 de mililitri și am putut să le iau doar la 17 lei, un preț extraordinar de fain. Da, nu știu cum pot să le... Nu pot să le desfac, dar în fine nu vreau să le desfac. Două din acestea, dacă urmăriți secțiunea oferte online, să știți că veți găsi foarte multe oferte super faine, mai ales aceste creme care, nu știu, costă în jur de 28 de lei, cam așa, dacă sunt la ofertă și prețul lor este mult mai mare. Deci vă recomand să vizitați secțiunea oferte online. Am aici un baton corector din acesta cu arbore de ceai verde. Este din acesta verde pe comandă, cu verde, ceai verde și lime. Pentru mine am comandat acest gel. A fost la ofertă foarte, foarte bună. Cred că majoritatea dintre voi îl știți. Acesta cu niște role aici pentru masaj. A fost la 38 de lei, parcă.
Mi-a plăcut foarte mult cum arată și am zis, haide să-l încerc, fiindcă nu l-am avut niciodată. Este cu cafeină și lotus, celus mouth. Iar mai apoi am luat această bendiță pentru păr, tot pentru mine. Este foarte ok dacă aveți nevoie de ea sau să aplicați produse pentru ten, mască de față sau eu știu, produse pentru peeling. Chiar nu aveam așa ceva, deci chiar să mă credeți, nu aveam așa ceva și e foarte interesantă și utilă, fiindcă ajută părul să nu mai vă atingă fața și să nu fie o piedică pentru voi, să nu împrăștiați produs prin păr. Am să o testez. Tot pentru mine am luat această ustensilă, să-i zic așa. Este vorba de o... Este ca un fel de pensetă, dar este ustensilă pentru scoaterea punctelor negre și are un capăt foarte ciudat. Are un capăt ciudat, dar totuși cred că este foarte efectiv. Nu știu cât se poate vedea, fiindcă nu vreau să o desfac. Vine așa în două, chestii. Nu știu, sper să nu mă rănesc fața cu asta. În fine, am aici un set pe comandă. Acest set în catalogul 14, catalogul actual, îl puteați lua la doar 28 de lei. Este vorba de o pensetă Precision, este vorba de un tuș pentru ochi, care, haideți să văd aici, nu este waterproof, credeam că este waterproof, dar nu, este un tuș negru simplu, dar foarte eficient, și o mascara tremenduos. Îmi plac aceste mascara, aceste rimeluri de la Oriflame. Mai este încă unul pe negru, acela îmi place și mai mult, tot de la această gamă. Da, deci dacă vă vine să credeți acest set super la doar 28 de lei, având în vedere că doar un rimel costă atât. Mai apoi, pe comandă am acest tuș pentru ochi sau stați că era invers. Acesta era pe comandă, acest tuș simplu pentru ochi și acesta era de la din set, waterproof, rezistent la apă. Acesta era din set și acesta era pe comandă, că nu vreau să le confund. Pe comandă ojă, este culoarea taup. În catalog arăta altfel, un fel de maro spre vișiniu, așa, un maro putred, foarte, foarte închis. Și aici este așa, mai spre mov, nu știu, că diferă foarte mult de catalog. Bineînțeles că și online era altfel, dar și aceasta este o culoare drăguță, sper să-i placă. Mai apoi, pentru mine, am luat acest fond de ten de la The One Illu Skin Aquapost. Mi-au plăcut mult aceste fonduri de ten, fiindcă am avut mostre și le-am testat. Și să știți că îmi place foarte mult, fiindcă hidratează pielea foarte bine, deci te simți așa foarte ușoară pe față, nu încarcă tenul deloc. Este în nuanța ivory neutral. Este o nuanță neutră și mi se potrivește perfect această nuanță. Vă recomand, dacă nu aveți tenul foarte deschis spre alb, nici foarte închis, așa undeva mediu, vă recomand această nuanță neutral ivory, fiindcă chiar se potrivește și este ok. Dacă vreți un review despre acest fond de ten, vă rog să-mi scrieți în comentarii sau dacă vreți să știți cum este nuanța lui, fiindcă nu vreau să-i fac swatch. Apoi am înlocuit taxa de transport cu acest
această apă de toaletă la 75 de mililitri, pe care bineînțeles că am și desfăcut-o. Am vrut să văd cum miroase. Miroase foarte bine. Miroase așa, are un miros dulceag, foarte, foarte dulceag. Dragilor, aceasta a fost comanda. Aici mai am programul Frumusețe Plus, pe care îl avem. Acesta din campania din C15 până în C16, deci niște programe foarte faine. Și catalogul cu numărul 15. Așa arată. Vă mulțumesc că ați rămas alături de mine și până data viitoare, vă pup!